Bună seara încă o dată, am revenit în direct la live, mai vorbim, mai dansăm și alături de mine în această seară este și Igor Munteanu, director Jazz Friend Ballet. Bună seara! Da, bună seara! Tu ești dansator profesionist care are ani buni în spate și care știe cel mai bine toate dansurile și cum se mănâncă această artă și Republica Moldova. Ai o școală de dans. Da, sigur. Fetele tale le-am văzut pregătite, sunt frumoase. Spune-ne mai multe despre tangoul argentinian, pentru că de acolo vine, despre cum trebuie să-l dansăm, să-l simțim corect. Da, știu și eu că tangoul vine din Argentina. Multe tare, nu știu nici eu că m-am întâmpinat cu tangoul într-un pic de altfel apostază, cum ar fi ceva mai stilizat. Anume, ceea ce am văzut eu la domnii care au dansat acum, îmi place foarte mult că iau o stare foarte liberă, se mișcă. E dansul ăla din anii 40, da. Pasiunea asta. La ei nu este o montare, la ei parcă curge din una în alta. Se spune că tangoul prin anii 60 a apărut tangoul ăsta scenic. De văzut. Da. Deja se lucra, cred că mai mult spre show. Oamenii vreau mai mult de la tango ca dans sau ca expresie. Dar e mai expresie. Dificil, spre exemplu, tangoul decât celelalte dansuri, că, nu știu, are niște elemente care sunt mai grele, care presupune și o anumită atitudine. Tangoul îmi se pare că este un pic mai greu prin izbucnirea mișcărilor, prin expresivitatea. Este o linie așa foarte lentă, poate fi în dans, dintre care izbucnești niște accente, niște mișcări, niște senzații, niște, nu știu cum să le zic, niște retrăiri între doi parteneri. Adică care nu poți redau să o faci tehnic, să dansezi nu cred, tehnic. Nu cred. Trebuie să simți. Poți să o dansezi tehnic, dar atunci nu o să fie interesant spectatorului sau celui care primește. Da. Știi cum, trebuie să omul să simtă, să-i transmiți ceva. Sigur, și dacă sigur nu ai puterea aceasta, atunci practic ești praf. Da. Am o întrebare simplă de altfel. Crezi că este bine ca părinții să-și impună la un moment dat copiii ca să meargă la școală de dans? Pentru că știm foarte bine cu toții, majoritatea copiilor merg la dans pentru că părinții cândva și-au dorit și ei să danseze și nu au avut posibilitatea. Crezi că... Eu cred că trebuie de îndrumat copiii. Ca copiii să încerce să atingă cumva arta asta a dansului și după asta să vadă, simt ei să meargă pe linia asta sau să nu meargă. Asta depinde de mulți factori. Mie nu mi-a plăcut deloc dansul. De două ori am fost, sau chiar de trei ori, tot părinții au zis, poate mergi la dansuri, nu? Fotbal. Și după aia am, în ansamblu joc prima dată. Așa, a început cu dansuri populare. Uite, mie mi-a plăcut foarte tare. Da. Și de cât timp faci tu dans? Cam câți ani ai? De mult, din 92. 92. Da, și la joc? De ani. Da, și în joc am fost 2 ani în studio, am învățat, după care 2 ani am dansat și după aia am trecut deja la... Dar e adevărat că joc e o școală sigur, fenomenală? Sigur, nu am cuvinte, m-a ajutat foarte mult și le mulțumesc foarte mult tuturor profesorilor. Dacă și o școală... cei din Argentina își exprimă sentimentele prin tango, în Republica Moldova ne exprimăm prin dansul ăsta popular dansul nostru, și da, la fel de pasional pe alocuri, știi? E un pic diferit, sunt dar e în Argentina, învață dansurile noastre? Nu știu, trebuie să mergem de acolo, cine știe, poate să le sugerezi. Da. Cert este faptul că, da, vorbim despre tango, da, în Chișinău lumea dansează tango chiar dacă muncește la bănci, chiar nu ți s-a părut curios apropo acest fenomen? Da, foarte interesant. Inginer, dar la o pasiune banche care îi atrage, asta e cu totul diferit și e o pasiune care... Pasiunea dansului. Da. Dar frumos. Crezi că e posibil să faci dans la o vârstă de 25, la o vârstă de 30, la o vârstă, uite, de 50 de ani? Eu cred că oricând. Important, dorința. Dacă ai dorință, faci orice. Frumos zis. Da. Având o școală de dans și știind foarte bine cum funcționează, care sunt criteriile, e greu să existi în Republica Moldova făcând dans? E greu să trăiești din asta? Cu ce atitudine că... vin dansatorii la tine și pe parcurs dacă și-o schimbă cumva? Eu cred că e greu oriunde, nu e neapărat în Republica Moldova. E important să vrei să faci și să depui foarte multă muncă sau dorință. Și atunci când vine cineva la tine în școală sau la lecții, trebuie să ai contactul cu elevii,
Și atunci ai să le dai... Să le sau depinde cum le dai tu arta asta de dans. Tu ești singur? Nu, am o echipă întreagă care noi deja suntem ca o familie și ne susținem unul pe altul, ne ajutăm. Hai să încercăm așa, hai să încercăm așa. Cu elevii împreună lucrăm mult. Cam câți? Idei noi tot timpul încercăm să le găsim, să le căutăm chiar sau să le inventăm. Cam câți sunteți în colectivul, cât este de mare? Da, colectivul suntem undeva la 15, cam așa, colectivul de bază care noi... Seară de seară, seară de seară, în fiecare zi, repetăm, muncim. Nu este o pasiune și un hobby, este chiar munca voastră zi de zi. Eu aș vrea foarte mult ca pasiunea noastră să treacă într-un mod de profesionalism, care să o putem dezvolta la același nivel cum e jocul în populare sau tangoul în Argentina. Noi să mergem pe linia de modern aici la noi, cu toate că linia de modern, de jazz, care îmi place mie ca stil de dans, America, acolo. Da. America, unde se întâmplă ei toate minunile. Totul, țara acolo, minunilor, da, știi da, cum? Da. Se întâmplă nu știu lucruri frumoase. Sau ce alimentație au, sau ce au ei deosebit, sau nu știu, dar acolo se inventează lucruri foarte frumoase și mari. Știi cum, este o țară mare, sunt suficiente resurse financiare, sunt oameni plătiți și oameni la un moment dat poate... Posibil. Care știu pentru ce muncesc și știu că au și un venit din asta și respectiv și neuronii sunt mai activi, știi? Poate, dar câteodată în artă, știi, lipsa de bani duce la niște lucruri inventive noi. Și asta e da, posibil. Că lucrurile mari s-au făcut în perioada, cred că, când nu erau bani. Păi și tangoul, perioada de aur a acestui dans a fost în anii 20-50, o perioadă foarte dificilă pentru Europa și pentru întreaga lume. S-a întâmplat ce s-a întâmplat da. Post primul război mondial. Undeva citeam că era ca un dans de la început de, să zic, niște cluburi de astea mai închise, baruri, în bordel, unde nu se uitau. Hai să spunem pe nume, în bordeluri. Căutam un nume mai... În stradă, în bordeluri, ca după să capete acea denumire de dans. Da, o valoare. O valoare, după ce a mers în Franța. Asta e. În față se schimbă totul. Dacă tot spunem de alte țări și alte posibilități de acolo, ați fost solicitat și în afara țării, aveți poate... turnee, să le spunem, nu știu, e prea mult spus. Sau concursuri la care participați, participă trupa ta de dans? Participăm mai mult la proiectele care sunt aici în țară, la momentul. Comercial. Dar noi avem numai un an de când suntem... Sunteți încă micuți? Micuți, da, dar am început deja în România câteva ieșiri am avut. Suntem invitați, am mulți prieteni în alte țări, dar acum aducem niște discuții, noi mai creștem, ne întărim... Tu mai dansezi încă? Sau ești doar șeful? Nu, eu cred că ultima dată am dansat când eram la Irina Alegrova, cred că. Dar nu ți este dor de dans? Pentru că... Știi, am schimbat senzația de scenă care îmi plăcea foarte mult, totuși. Scena, aplauze, restul, energia, muncești, dai, efort. Pe ideea de coreografie. Creativitate. Când simt că creezi ceva, atunci am aceeași satisfacție. Sunt satisfăcut de lecția care a fost de dans, de orele, de momentul. Câteodată numai în momentul mi-apare ceva nou și sunt foarte inspirat de... De ce se întâmplă în jurul tău? Dar vă mai certați? Există ceartă creativă? Știi că la noi nu și îmi place foarte mult starea noastră din colectiv și aia și îmi dă și mie, cred că și elevilor... O forță de a merge mai departe. Da, da, da. E o încredere în ceea ce facem noi. Și venim cu o dorință destul de mare și nu impunem pe nimeni nimic, dar suntem o echipă. E la fel, fiecare face... În artă e destul de complicat, știi, cum se zice, n-a venit muza, e gata. Și la dansă cu vine, muza? Sigur, dar păi oriunde, mai ales muza când asta, faci... Muză. Da, nu știu. Trebuie găsit un... Un remediu? Oricum, da. E important că într-un an de zile voi ați reușit să fiți omniprezenți, lucrați și cu interpreții autohtoni. Da, încercăm mult să muncim, să facem față la toate cerințele care sunt și chiar mai mult. Încercăm. Revenim la discuție pentru că am pregătit și o surpriză. Îți spun... E cu Doamne ajută! Să fie cu Doamne ajută, îi urăm și noi multă baftă lui Ionel Istrati. Eu ți-am pregătit ție un concurs. Să văd cât de bun dansator ești, ai fost și vei fi. Să încerc eu. Este foarte simplu de altfel. Eu cred că o să fiu prima care o să-ți arăt ce dans trebuie să dansezi și tu să dansezi și o să ghicesc. Mm-hmm. E simplu. Okay. Eu cred că putem porni la drum, da? Hai!
Suntem gata? Regia? Toți? Așa sunt. Tu trebuie să dansezi. Da, ok. Să văd ce trebuie să dansez. A, eu nu trebuie să văd. Aha, asta era ideea. Deja știu, asta e rock and roll, că m-am uitat. Aha, hai că pe asta nu știu. Pe asta nu știi. Avem și un cronometru, trebuie să știi. Step. Este. Așa, mai avem. Avem cronometru, așa că trebuie să fii... Robot? Nu. Da, și? Nu știu cum să ți-l arăt. Hai să trecem la următorul, că da. Eu nu înțeleg despre ce este vorba. A, dansul pinguinului. Așa? Cine joacă văsmăluța, da? Și? Tango. Da. Mai e ceva pe aici? Balet? Balet? Balet! Cum se numește balet? Spectacolul? La coleg... Da? Este... Ce levă de ești în zoală! A! Și fix asta trebuie să faci tu! De ce? Dar eu nu știu cum dansezi pe tocuri. Macarena. Aha! Vals? Da! Vezi ce bine dansez eu! Da, super! Can-can. Da. Țigănet. Da. Lambada. Disco. Da. Asta o știu. Hora. Ai dreptate. Gata, mai avem ceva? Hai, gata. Asta e. Ah, am și obosit. Mersi tare mult. Ție, mersi. Îți mulțumesc tare mult, Igor. Multă baftă. Mersi. Te-am pus la muncă. Sper că nu te-ai supărat, nu? Nu, nu, mă bucur. Mersi tare mult. Da, e așa mai zăpăceală. După experimentul anterior, eu trebuie să mă adun, dar totuși trebuie să facem un final de emisiune, nu? Așa, sper eu că lecția de dans în direct v-a plăcut și vă îndemn să mergeți să dansați, să vă simțiți bine, să renunțați la complexe și tot soiul de motive. Pe noi ne găsiți simplu, www.publica.md și desigur pe Facebook, acolo unde neapărat trebuie să puneți și un like. Iar data viitoare trebuie să știți, vorbim despre iubire la pătrat. Vă pup și acum vă las în compania celor de la Just Friends, pentru că au un dans frumos, iar în celălalt platou o să se întâmple lucruri extraordinare. Eu sunt Lili Lozan, v-am pupat, seară bună!